joacă cineva cu Steaua, dar nu știu cine. Și că Politehnica aia și nu prea am auzit. Înseamnă că o vedeți în Liga a doua, dacă întrebați cine e Polie. Da, păi unde să o vedem? Că în Liga întâi am înțeles că oricum nu mai au bani. Ați putea paria pe mâna Stelei astăzi? Nu. Nu, păi Steaua nu mai are mâini. Că stă echipă și a pierdut și stânga și dreapta. Gigi Becali n-are nici cap, măcar. Cum să pariez pe Steaua? Fără cap și fără mâini. Poate bate Politehnica aia să bată și ei pe cineva. Da, o cotă de 10-50, extraordinar. Radu, felicitări pentru Olympic Marseille. Din ce în ce mai bine. Din ce în ce mai bine, într-adevăr. Mai sunt 7 etape, totuși. Dar toate statisticile sunt pe verde deocamdată. Avem așa, cele mai multe puncte, cele mai multe victorii, cele mai puține înfrângeri, cele mai multe goluri marcate, cel mai bun gol averaj, golgeterul campionatului, pasatorul campionatului și cel mai bun clasament pe teren propriu. Deci 8 criterii care vin acum așa din prima, că nu mă uit peste nimic. Deci îmi vin din minte astea 8 la care suntem pe prima poziție. La cum merg lucrurile în momentul de față, câștigăm titlul cu 10 puncte avans. Este Auxerre o candidată serioasă, o contracandidată serioasă? Nu. Nu există. Singura contracandidată a lui OM e OM. În regulă. Dar care e secretul de OM? Reușește doar victorii la scor? La 3 goluri? La... Păi este secretul pregătirii. Cam același a fost și anul trecut. Numai că atunci Bordeaux a câștigat 11 meciuri la rând, noi 10, și n-am putut să luăm campionatul. E secretul pregătirii din vară și din iarnă, care e făcut în așa fel încât echipa să ajungă în forma cea mai bună în lunile martie-aprilie. Fiecare se pregătește după strategia pe care și-o dorește. Poți să fii foarte bun la început, să încerci să iei 20 de puncte până în noiembrie, de exemplu, avans, și să o lași mai ușor după. Asta a fost strategia clubului. Noi, de exemplu, nu ne-am pregătit la Poiana Brașov în iarnă, ci la Girona, lângă Barcelona, pe malul mării. Da. Va fi, fără doar și poate, o emisiune incendiară 11 metri. Vă las cu Andy Stănescu și Radu Banciu. Până una alta, Cristina Nistor va fi cu știrile în direct cu dumneavoastră. Florin Chivulete vă spune la revedere. Asta a fost pentru Chelsea, fraților, care se îndreaptă cu pași siguri către cucerirea titlului Premier League. Manchester United s-a făcut de râs la sare la Blackburn Rovers și Abramovich își va vedea visul cu ochii. A reușit Fergusonul să-i facă pe proștii de Van Gaal și de Ancelotti antrenori în acest sezon, dându-și singur cu stângul în dreptul. A cam îmbătrânit și Sir Alex, poate că ar fi timpul să se retragă. Dar evenimentul weekendului n-a fost în lumea fotbalului, ci în Polonia, din păcate pentru polonezi. Așa cum așteptam, văd pe prima pagină în România Liberă, probabil și în alte ziare, Katyn ucide din nou. Katyn este locul acela în care rușii au măcelărit toți ofițerii, subofițerii și soldații pe care i-au putut lua prizonieri în prima parte a celui de-al doilea război mondial. Tocmai se duceau la o comemorare acolo, politicienii polonezi în frunte cu președintele, când aeronava în care se aflau s-a prăbușit și puteți uita. Prima întrebare care se pune, și văd că nu și-o pun colegii noștri, este ce Dumnezeu căutau într-un Tupolev? La asta trebuie să răspundem. Da. Păi aia aeronavă prezidențială, bă, nenică. Da, au murit ca proștii, hai să spunem, din capul locului și din vina lui Leș Kaczynski, care, numai că el a fost cu ideea menținerii Tupolevului după accidentul de acum 2 ani în care erau să se facă praf în Georgia, așa, de data asta se pare că iarăși el a fost cel care a trecut peste decizia controlorilor de trafic de la Smolensk și a ordonat pilotului să aterizeze acolo, pentru că avionul nu era prevăzut cu instalații de alea care să depășească ceața, adică anti-ceață, așa cum, de exemplu, au marile avioane prezidențiale. El a ordonat pilotului să aterizeze acolo și nu la Minsk sau la Moscova, cum lăsase să înțeleagă cei de la turnul de control, pe motiv că se grăbeau. Și atunci ăștia s-au grăbit. Manevrele n-au fost extraordinare, că ceața se pare că era destul de deasă. Cert este că, așa cum se întâmplă de obicei,
În momentul în care corpul este adus în țară, nu se mai întâmplă niciun accident. Deci pe drumul de întoarcere, tot cu un Tupolev, atenție, pentru că președinția Poloniei avea două avioane de acest tip. Celălalt avion s-a deplasat bine, fraților, a aterizat la Smolensk, asta iar nu se scrie prin ziare, și a făcut și cale întoarsă peste tot Belarusul până la Varșovia și l-a adus, aș spune, nevătămat pe președintele Kaczynski între patru scânduri. Să nu trecem cu vederea acest lucru foarte important, de care de obicei jurnaliștii, de asta îi detestăm noi, că nu își fac meseria, nu din alt motiv, nu avem nimic cu deontologia meseriei, avem cu oamenii. Nu își fac meseria. Fraților, asta nu e important? Că avionul care l-a adus între patru scânduri pe Lech Kaczynski a aterizat cu bine? N-a mai fost ceață la Smolensk, alți piloți, cărora nu le-a mai ordonat nimeni, săracii, pentru că cine să le mai ordone câte ceva la întoarcere? Nu, s-au dus, s-au adus coșciugul, l-ați văzut pe aeroportul din Varșovia, unde fratele German alul Lech Kaczynski era și el acolo. Al patrulea președinte consecutiv polonez după Jaruzelski, ăla cu ochelarii negri, dacă mai țineți minte, de-l vizita Neanicu, era și el mare amic al lui Honecker, al lui Zhivkov, al lui Kadar, al lui Husar și așa mai departe. E vorba de președintele din timpul comunismului, după care a venit Lech Walesa, marele anticomunist polonez, apoi Schwarzniewski și, în fine, Lech Kaczynski. Toți au folosit aparate Tupolev. Sigur că e greu și dacă ești un om cumpătat, sau dacă nu ești Răzvan Cornețeanu, sigur e mai greu să-ți cumperi un avion de genul ăsta, un avion performant. Pe numai reparațiile la acest Tupolev, am înțeles, capitale, acum 2 ani după accidentul de la Tbilisi, au costat 18 milioane de euro. Deci numai reparațiile la acest avion. Să cumperi un Airbus sau un Boeing dintre ăsta nou costă cam 200 de milioane, cu tot cu ce înseamnă în el aparatura pentru președinte. Piștrean Băsescu umblă cu un hârb. E un avion, un Boeing de ăla care nu se mai face de mult, nu se mai folosește, nu mai e în uz, dar îl tot repară, cam cum se întâmplă cu metrourile vechi, care sunt reparate în fiecare seară, au spus-o cei care lucrează acolo, dar pentru români sunt mai bune, pentru că asta la alte noi implică o tehnică digitală, ori puteți uita. Așa și cu piloții lui Kaczynski, care fuseseră piloții lui Schwarzniewski, piloții lui Walesa, piloții lui Jaruzelski. Parcă mai bine să la ăsta decât la un avion ultramodern. Și atunci îl tot reparau pe ăsta, dar este vina lor. Dar asta trebuie să se scrie în presă, dacă vrem să facem o presă corectă, da? Nu că mare tragedie, nici o tragedie. Sigur că a fost decapitată la nivel politic Polonia, dar e o națiune care va supraviețui. Atunci la Katyn, acum 70 de ani, au fost împușcați toți intelectualii polonezi, printre alții. Toată elita Poloniei, 22.000 de persoane au fost masacrate de Stalin, de milițiile lui Stalin, între alții. Deci era plin de intelectuali, a fost mult mai gravă. Acum au murit doar oameni politici și, sigur, membrii ai familiilor celor care au fost uciși atunci. Dar nu e o tragedie de... E doar așa că nu există un precedent. Deci n-a fost un prost mai mare nicăieri în lume, în epoca contemporană. Nu s-a întâmplat încă ca un avion prezidențial să cadă tam-ne-sam. Au mai fost atentate. A căzut avionul președinților din Rwanda și Burundi în 94. A fost doborât de către insurgenți și apoi a început războiul din cele două țări, Hutu contra Tutsi, da, și așa mai departe. L-au doborât cu o rachetă. Cazuri de tipul ăsta au mai fost prin America Latină, America Centrală, dar tot așa avioane care au explodat în aer prin Columbia, prin Nicaragua, din motive evidente. Erau bombe la bord, chestii de genul. Dar așa, să cazi ca prostul cu un avion fără să se întâmple nimic dintr-un pic de ceață, nu s-a mai întâmplat. Deci este o tragedie de la nivelul ăsta fără precedent în epoca avioanelor comerciale. De asta se face mare vâlvă. Dar chiar mă gândeam, să știi, cu puțin timp înainte, că n-a mai căzut, bă, niciun avion
de mult timp. Nu mai căzuse pe nicăieri. Condițiile s-au îmbunătățit extraordinar, cam peste tot. Dar asta vreau să vă spun, ca să încheiem cu acest subiect prost tratat de presă. Acest avion n-avea voie să zboare în spațiul Uniunii Europene, mă rog, în Europa Occidentală. De exemplu, în Franța era interzis de zbor. Deci, acest avion, Tupolev 154, dar chiar ăsta, al președintelui Kaczynski, n-avea voie pe teritoriul francez pentru că nu îndeplinea condiții de securitate. Și încă ceva, Aeroflot, principala companie rusă, a renunțat în ianuarie acesta, în acest an, deci în ianuarie 2010, să mai folosească Tupolev 154. Deci nici principala companie rusă nu mai folosea acest tip de avion, considerat totalmente nesigur, un fel de autobuz. Asta era și iată încă o informație legată de tipul ăsta de aparat, că nu-i putem spune avion. De pildă, bulgarii au avut și ei un Tupolev de ăsta, model identic cu cel al liderului de la Varșovia, l-au scos din uz, pentru că era să o pățească și președintele Gheorghi Pârvanov al bulgarilor, aterizase de urgență în Azore odată, au încercat să-l vândă la licitație și n-au reușit. Adică nici măcar un colecționar nu l-a cumpărat. Să te plimbe cu el prin casă. Da, Tupolev 154. Deci să lăsăm, fraților, teoriile conspiraționiste. Acum sigur că Putin, vă dați seama că n-a plâns deloc. În intimitate acolo, cred că a băut și vreo două sticle cu vodcă. El nu prea obișnuiește, nu e un bețiv cum a fost Boris Yeltsin. Sigur că s-a bucurat când vreodată i-au iubit rușii pe polonezi sau invers. Dar în niciun caz nu este mâna a FSB-ului. Este curată prostie, pardon de expresie. Cred că șeful statului polonez ar fi putut să-și permită un Airbus sau un Boeing. Două naibii de treabă. Sau să meargă pe jos, sau călare. Da. Călare, de exemplu, străbăteau Belarusul, în 5 săptămâni erau acolo. Luau niște cămile, le aduceau de la arabi. Sau cu trenul, sau cu... Asta este, dar când nici nu te pricepi. El nu era un președinte priceput, de exemplu, la manevrarea avioanelor. Dar se băga și regulat peste piloți care trăiau sub o presiune de tipul Gigi Becali. Iată că am întors-o și noi cum ne convenea. Deci, ei erau terorizați, se pare. Nu, sigur că erau piloți buni, dar am și aici niște rezerve. Nu înseamnă că dacă ești vechi, ești și bun. În România toți prăpădiți ăștia care s-au prăbușit cu migurile și cu toate avioanele astea de 2 lei care au căzut la noi, toți aveau milioane de ore de zbor. Ăia care au căzut cu Airbus-ul la Balotești erau super tare, super, nu știu, și a fost o eroare grosolană de pilotaj. N-au știut să-l împună pe pilot automat, s-a răsturnat avionul. Stewardesele erau în cabina piloților, dar în fine. Să trecem peste chestia. Deci lăsați-mă cu mii de ore. Nu, asta nu e un criteriu. Trebuie să fii talentat. Asta este principala chestiune, ca și în șofatul de zi cu zi. Dacă n-ai talent, ce e o meserie care presupune un pic de talent, totul. Nu știi, asta este. În final, înainte de pauza de știri, am văzut aici și titlul, mă rog, subtitlul, Varșovia este sărăcită de o întreagă elită. Bă, ce noroc pe noi românii, că noi n-avem așa ceva. Noi n-avem elită politică, pentru că nu avem nici clasă politică. Și aici ar trebui să ne oprim. Pauză. Ați contribuabil să așteptați să se prăbușească și la noi o aeronavă întesată cu politicieni. Nici măcar cu șefii de pe la cluburi. Iarăși a fost scandal în weekendul ăsta. Scandal a fost din ce am văzut eu și pe forumul nostru. Alin Eintracht Frankfurt s-a supărat pe noi. Probabil pentru că am făcut mișto de Eintracht Frankfurt o bună bucată de vreme, suferă și el de boala asta care se numește suportereală. Mie mi-a zis că n-am avut onoare, că nu știu în ce zi n-am venit eu la servici după Dinamo Slovan Liberec. Stai liniștit că mă preocup alte lucruri decât Slovan Liberec și mai ales Dinamo. Aline, tu păreai băiat inteligent. Ce Dumnezeu s-a întâmplat de te-ai supărat în halul ăsta? Dinamo, apropo, și-a luat adio de la campionat. Așa e când îl ții pe Corneluș Țălnar pe bancă, din motive sentimentale, cum ar spune Cornel Dinu, că Țălnar e un băiat deosebit, cu multă știință într-ale fotbalului. Dar acum în pauză discutam despre un alt subiect care mie mi se pare mult mai interesant. Adrian Mititelu, fraților,
se pregătește pentru o frumoasă și mănoasă, mai ales carieră universitară, că la ce șpăgi se iau pe la noi prin facultăți, poți să faci bani frumoși și fără să investești la Universitatea Craiova, fără dureri de cap. Este student, am înțeles, la educație fizică și sport. La 42 de ani. Este vârsta ideală să te apuci de studenție, mai ales când ai o carieră prin viață. Deci el are experiență de viață, Adrian Mititelu. Va face, bineînțeles, facultatea, o va termina și să vedem dacă vorba ta nu se va angaja în cadrul facultății. Să rămână pe acolo. Da. Ceva, un conferențiar, un lector. V-am mai spus eu. Cum ar fi, bă, să fie lector la facultatea de educație fizică și sport? Păi și ce, n-ar merita? Cum să nu? Păi are o bogată experiență. Are școala vieții. Gândiți-vă că ar putea să le povestească studenților despre Turcia, mai ales despre bazarul din Istanbul, despre China. A zis că a fost bucătar în China. Păi cum? E de aici de colea. Câți români au fost plecați în China și mai ales cât pot povesti? Vrei să spun ceva? Îl prefer pe Mititelul lui Dan Chișu. Cela a fost un bucătar. Da, păi nu, bucătar și e altceva. Da, cela a fost prin China, dar îl prefer în aula facultății pe Mititelul decât pe Dan Chișu. Că și Mititelul poate să-mi vorbească despre femei, ba chiar mai interesant mi s-a părea decât Dan Chișu. Oricum, schema e simplă în învățământul românesc. De vreo 15, nu chiar 20 de ani, de vreo 15 ani încoace, hai 10, dacă ești loază, n-ai talent, ai intrat pe pile sau ai intrat pur și simplu pentru că n-ai avut concurență. Acum nu mai sunt la facultățile de stat 151 pe loc, așa cum erau înainte de revoluția lui Sergiu Nicolaescu. Acum se intră la facultăți altădată inaccesibile omului de rând, se intră foarte, foarte ușor. Ba, uneori mai apar rectorii pe la televizor și spun, lăsați copiii să vină la facultate. Da, da, da. Și eu am un coleg, sau mai degrabă o colegă, care a venit acasă, o scrisoare recomandată, dacă nu vrea să se înscrie la facultate. Nu mai au client. Nu mai venea nimeni, s-a dus fata. Nu trebuie să știi să te semnezi. Asta era. A trebuit să semneze, e adevărat, nu era chiar pe fără nimic, să aibă buletinul aia, ea nu l-avea. Da, nimic, s-a întors acasă și l-a adus și a semnat. Deci și s-a înscris studentă, de asta le vedeți pe toate curvele care apar în ziarele noastre, fie că sunt premium, fie că sunt ziare politice, fie că sunt tabloide, apar tot felul de personaje, toate sunt studente. Pentru că au semnat, au fost de acord să-și pună semnătura pe o hârțoagă și au devenit studente. Dar Adrian Mititelu nu este din această categorie. El e un om care aștepta momentul. Momentul favorabil a fost acesta. La 42 de ani a devenit student la educație fizică și sport. Probabil că va ajunge decanul sau prodecanul facultății. Ar merita, ar merita. Pe lângă școala vieții are și școala fotbalului, mai ales a fotbalului românesc. Și în facultate, vă spuneam, a intrat, ești prost ca noaptea, niciun fel de problemă și colegii tăi sunt la fel. Că asta e situația. Profesorii nu mai vorbesc. Cei buni au ieșit la pensie, dacă au avut pile, au rămas cu, mai știu cum se numește, cumul, salariu cu pensie, iar ceilalți sunt varză. Și atunci, dacă te dai bine pe lângă profesori, în primul rând, secretara decanului trebuie omenită, asta e lege, treci pe la ea dacă vrei să ai pile, lași ceva acolo, dacă primește și decanul, îi lași tot ei pentru decan, după care încet, încet, ești obedient, ești ascultător, vii la cursuri, chiar dacă nu știi nimic, nu vezi nimic, ajungi în fața răspântiei când ți se spune, domne, noi te apreciem foarte mult că ești un tip serios și talentat, vrem să rămâi aici printre noi și devii asistent preparator, fără să ai niciun merit. Mai trebuie să-ți dai doctoratul, nu trebuie neapărat să faci un master înainte, costă vreo 1000 de euro, îl faci și pe ăla, bine, 1500, că mai trebuie să lași acolo niște pungi și niște sacoșele, îți iei doctoratul, devii asistent universitar și gata, drumul e liber în fața ta, la fel. Trebuie să fii foarte respectuos, a se citi libidinos chiar în relația cu șefii, respectiv cu decanul, cu rectorul, cu șefii de catedră și așa mai departe, și ajungi în 10 ani decan, fără niciun fel de problemă. Tu ne știi nimic. Între timp, poate mai predai, poate nu, dacă ai pile, îți poți permite luxul să trimiți pe altcineva la cursuri,
în locul tău. De-aia zic că are șanse foarte mari Adrian Mititelu. Mai bine să iasă din lumea fotbalului și să intre în învățământ. Așa fotbalul românesc va avea de câștigat și pe o parte și pe cealaltă. Îmi pare rău că n-a intrat la litere, pentru că acolo sunt mai multe femei și spiritul e mai romantic, așa cum îi place lui Mititelu. Altfel bei un șpriț după ore la litere decât la educație fizică. Și vreau să mai spun ceva, dacă ne ascultă domnul Mititelu. E așa și un poet desăvârșit. Da. Și României îi lipsesc poeții de anvergură, vorba lui Neovidiu, în momentul de față. Cred că n-ar fi fost un lucru de pomană să fie avut un poet dintre ăsta care să-l concureze pe Adrian Păunescu în maximum două decenii. Pentru că atunci când vine vorba de posteritate, nu mai contează câți ani trec. Și l-am fi avut pe Adrian Mititelu, cu puțin noroc, fraților, cu puțin noroc, dacă Adrian Mititelu s-ar fi consacrat acestei vieți post-universitare, l-am fi învățat, sau mă rog, copiii noștri, copiii copiilor noștri, l-ar fi învățat pe Adrian Mititelu direct din manualul de limba și literatura română. Da, am uitat să spun că oricum îl vom citi pe Adrian Mititelu, nu noi, ci studenții, în mod obligatoriu, pentru că inclusiv teza de doctorat, dar și lucrările pe care trebuie în mod obligatoriu să le scrii după aceea devin cursuri. Atunci vrei, nu vrei, te prezanți cu ele la examen, bughisite, bine. Deci vor citi viitorii noștri profesori de educație fizică și sport din Adrian Mititelu. Acum, noi îl știm ca fiind un tip ambițios. El nu se va mulțumi doar cu statutul de profesor și asistent universitar. Își va lua fără probleme și licența pro, va fi și antrenor și atunci chiar că vom avea și noi un președinte de club titrat, un patron de club cu toate cele. Este un termen care am înțeles că îi place domnului Copos. Titrat, da. El crede că, de exemplu, Ioan Andone este un antrenor titrat. Nu este un antrenor titrat. Adrian Mititelu va fi un antrenor titrat. Ce, Andone are vreo școală? Na, el n-a făcut școală. De asta scoatem în față exemplu acestui om cu O și M mare în această situație. Este vorba de Adrian Mititelu, care, iată, și-a dat seama că vine o zi, da, când trebuie să te pui cu burta pe carte. Alții s-au pus cu burta pe zacuscă sau cu burta pe rafturile pline cu zacuscă și iată, puteți uita ce s-a întâmplat cu ei. Pe când acești oameni care își dau seama, conform vechiului proverb chinezesc, că nu-i niciodată prea târziu să te scoli de dimineață, parcă așa era proverbul chinezesc, da? Aia ăștia au inventat oricum toate proverbele. Adrian Mititelu, iată, și-a dat seama că până la senectute mai ai de făcut o virtute. Și virtutea asta era să te pui cu burta pe carte și a ales un domeniu, într-adevăr, pentru elite. Educație fizică și sport. Da, vorba lui Țuțea, poporul chinez mănâncă puțin, ceea ce îi permite să gândească mult. De asta toate proverbele sunt ale lor. Da, pentru că tot conform unui proverb chinezesc, când mănânci puțin, stai puțin și pe WC-ul. Ai timp de gândire suficient. Eu mă gândesc că nu vom mai putea dialoga cu Adrian Mititelu. Dai seama, dacă îi spunem ceva care să nu fie conform cu standardele pe care evident le va ridica până în pânzele albe, va spune: bă, tu cine ești? Eu sunt conferențiar doctor. Tu cine ești? Cum îți permiți tu să-mi vorbești mie? Cine ești tu, bă? Atunci l-am pierdut pe Adrian Mititelu. Dar să știi că pe undeva asta nu-i va folosi. Pentru că nu vor mai suna nici colegii de la GSP, nici ea de la Digi, nici ea de la sport.ro. Pe ce audiență îți face ție un profesor universitar? Nu-ți face. Deci va pierde pe de o parte, dar va câștiga. Va câștiga, n-a șternut, de exemplu. Sigur. Ce duduie nu va accepta să vină și lângă un om care a fost bucătar și plin de bani și aproape interlop, da? Și șef de galerie și acum și lector sau conferențiar sau profesor universitar, ce va alege el să fie. Deci cui nu-i convine chestia? Credeți că femeile nu sunt selective? Oho, cum să nu? Și câte o felie din Adrian Mititelu își vor tăia în fiecare noapte și vor spune: astăzi mă culc cu interlopul, dar mâine stau în același pat cu nita mai conferențiarul.
și va fi un semn bun și pentru învățământul, dar pentru societatea românească în general. El va fi primul profesor universitar plin de bani. Că până acum s-a mai văzut. Unii sigur că au strâns din șpăgi și au mai făcut o viluță și au mai ales ăștia de pe la medicină, dar unul de magnitudine asta n-am avut, fraților. Deci un profesor universitar miliardar încă da, nu s-a inventat. Știi cum e chestiunea asta? Va deschide o nouă etapă în istoria post Nicolae Scean a României. În sensul în care, iată, vom avea profesorii care se fac profesori când nu mai au nevoie de bani. Vă dați seama ce pildă pentru guvernele viitoare? Adică, băi, frate, te-ai umplut de bani ca Tăricianu. Îmi vine în minte un exemplu acum, fără să am nicio legătură cu el. Tăricianu, care tot așa se lăudase, că avea vreo 300 de milioane de euro când a intrat în politică și că el, să stăm liniștiți, nu mai are de ce să fure, că are bani, așa ne-a spus. Sunt în cuvintele lui. Până la urmă s-a dovedit că n-a fost chiar așa. Dar în fine, putem să-l credem pe Adrian Mititelu, care ce să mai facă, de un învățământ de unde să iei bani? Dar nu să meargă cu creta și cu buretele acasă. Nu, o să aducă el, eventual, când o să vadă, o să-i crească inima în piept de bucurie când o să vadă cum învață copiii. La cum știu să se dea peste cap la educație fizică, cum ies în corturi, să intră în corturi, taie lemne, aduc lemnele în casă. Ce să mai face la educație fizică? Vor face niște ture în jurul școlii, nu? Vor sări fetele coarda în fustițele alea ale lor, cu ciorăpei albi în pantalonași, cum se îmbrăcau ele la educație fizică și sport, nu? Vor trage cu creta, vor juca șotronul și așa mai departe. Păi nu-ți crește inima în piept de bucurie? Și atunci va veni el de acasă cu creioane colorate, cu acuarele, cu tot felul de lucruri care vor înfrumuseța școala românească până la urmă. De oameni ca Adrian Mititelu are nevoie Universitatea Românească. Așa este. Noi salutăm decizia lui de a urma o carieră universitară. Nu ne îndoim una strălucită, date fiind harurile, că are mai multe, pe care le are de la cel de sus, Adrian Mititelu. Cu toții sunt oameni talentați în mai multe domenii de activitate fiecare, ne-am convins de asta. El probabil că îi va întrece, pentru că va fi singurul care își va pune în valoare talentul. Cel mai trist lucru pe lumea asta, punea un mare gânditor, nu mai mi-aduc aminte care, au fost mulți mari gânditori. Un chinez, cred că. Un chinez, așa. Cel mai trist lucru pe lumea asta e un talent irosit. Iată că Adrian Mititelu a înțeles lucrul ăsta. Bravo lui și baftă la examen, domnul Mititelu. Publicitate. Cu ce vă spălați pe cap? Poțet. Dar de ce? De mere. 11 metri. A trebuit să dorm cu nevastă mea împreună în pat, fiindcă s-a declanșat o extorsiune al unui degajament al unei construcții de într-o apă și după care puteți uita. 11 metri pentru cunoscători. Olchim Râmnicu-Vâlcea se îndreaptă spre finală, au obținut un egal pe terenul, în sala Ungureicelor, nu pe teren, că ambalul se joacă pe teren, cu Ghior, 25-25, erau cât pe ce să învingă și să fie 25-24, au avut și un picuț de ghinion pe final. Bravo lor, aveți noi echipă de Champions League. Bă, fraților, în finală va fi mai nasol, cu Viborg sau cu Larvik, dar probabil cu Viborg, însă de 20 de ani tot visează la Champions League, nu ca cei de la Dinamo, ele se tot califică acolo în fazele superioare, poate de data asta vor avea baftă fără Tadici. În schimb, am văzut altceva. Tot uitându-mă eu prin GSP, ai avut dreptate, Radu, astăzi scrie o video Ianițoaia despre poporul polonez, popor de învingători, și aflăm așa. În tinerețe, ca student la polonistică, și apoi licențiat. Da, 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 așa e. Am petrecut... A făcut română-polonă, neomână. Interesant. Am petrecut lungi perioade în mijlocul poporului, ce trece acum după prăbușirea avionului președintelui Kaczynski printr-o cumplită tragedie. Firește, am legat atunci, mai ales la Varșovia și la Cracovia, numeroase amiciții. De acum nu e cazul să
ne povestești, Nea Ovidiule, câtă vodka ai băut și mai ales câte polonezi ai cunoscut. Din păcate, în lipsa exercițiului, am cam uitat limba pe care o vorbeam cândva, aproape la fel de bine ca și româna. Mă descurc din ce în ce mai a nevoie. Cred și eu că în ultimii 20 de ani ai învățat armâna mai mult decât învățase și poloneza, că tot vorbim cu Alde Giovanni și Victor Becali, cred și eu că ar trebui să te pui la punct cu bagajul de cunoștințe. Mă descurc din ce în ce mai a nevoie, dar amintirile mi-au rămas și mi-e greu, chiar imposibil să mă desfac de ele. Mă vor însoți toată viața. Pumpariu că a uitat tot. Mai ține minte nimic. Am avut privilegiul de a descoperi la el acasă un neam mândru, cu bărbați puternici și cu femei frumoase. Mai rețin și acum versuri din poeziile lui Michievici și fragmente din cântecele lui Lazuca la modă prin anii 80. Banii n-am, dar am onoare. Așa sună un proverb polonez. Nu, ăsta e proverb chinezesc, preluat de polonezi la un moment dat, când s-au simțit ei mândri, pe vremea cu tezaurul. Cu tezaurul, atunci da, erau foarte mândri polonezii. Noi, în orice caz, a fost un popor care, iată, i-a apreciat. Noi am bat jocurit ca alții. Practic doar noi am apreciat, alții și-au bătut joc de ei. A se vedea problema cu tezaurul, bine cunoscută de altfel, pentru care polonezii ne-au purtat o stimă deosebită. Da. Acest punct de vedere e adevărat. Nemeritată, aș zice eu, stima asta. Sigur că ei au altă tradiție, cum a spune și Cornel Dinu. Napoleon s-a îndrăgostit de Contesa Walewska. Contesa Walewska a fost poloneză, nu româncă. Deci, în momentul ăla, sigur că istoria ți se schimbă. Asta e așa doar, nu... Au avut și ei, pe Sobieschi ăla, nu? Un erou dintre ăsta, gen Ștefan cel Mare la noi, au avut, sigur, ca popor, evident că istoria lor este mult mai bogată decât a noastră, dar nu poporul polonez este în discuție aici, ci o parte din gașca politică, aceeași peste tot, din Palau până în Republica Moldova, oamenii politici sunt aceiași, nu vă faceți griji. Sigur că oamenii demonstrează o civilizație de cu totul alt nivel. Nu despre asta, în faptul că s-au strâns acolo, s-au dus de parcă, într-adevăr, murise, ce știu eu, ce personaj istoric al Poloniei. Polonia a dat și nume grele. Sigur, am dat și noi în domeniul artistic, în domeniul cultural. Ei însă mai numeroși decât ai noștri. Noi le-am dat altora. Da, pentru că au dat și ei, au dat și ei altora. Până la urmă, Chopin, de exemplu, s-a dus la fel cum au fost și... a fost și Enescu. Ei au fost și siliți de împrejurări. Ai noștri au plecat din alte motive. Sigur, istoria lor e diferită de a noastră. Noi, dacă ne-am fi învecinat cu Germania, cred că în momentul de față puteam uita. Da, cred totuși că ne-ar fi fost mai bine decât să te conducă Ion Iliescu, mai bine te conduce Angela Merkel. Eram un land, am impresia, în ziua de astăzi, pentru că nu cred că am mai fi reușit să aducem istoria. Plus invaziile, plus... Nu e același lucru. Nu știu dacă o mai aduceam la punctul de plecare. Noi, în niciun caz, polonezii au trecut prin momente mult mai grele decât noi și au reușit să-și revină. N-avem noi forța și tăria de caracter să revenim. Dacă Polonia a izbutit să supraviețuiască mereu, zice Ovidiu Ioanițoaia, aici cred că l-a sunat totuși pe Cornel Dinu, învingând toate momentele dificile din zbuciumata ei istorie, nu mă îndoiesc că îl va depăși și pe acesta. De încurajarea lumea ta avea nevoie poporul polonez, Nea Ovidiu Ioanițoaia, că altfel nu știu ce se făceau oamenii ăia săracii. Mânat de o asemenea convingere, le transmit vechilor mei prieteni și necunoscuților de acolo întreaga mea compasiune, urându-le, fiți cum vă știu, fiți voi înși vă, fiți tari, mă. Și gândiți-vă și la mine. Și la, dacă se poate. Cam asta. Da. Lasă textul să se înțeleagă. Nu, mie mi-a plăcut totuși solidaritatea asta de tip absolut occidental, când s-au adunat cu toți acolo, au prins. Gândește-vă ce s-ar fi întâmplat la noi. Nu venea nimeni. Oricum ar fi fost cu scandal. Veneau pensionarii să pretindă nu știu ce. O țigănie din asta fără margini. Nu, la ei a fost demn, oamenii au venit cu flori. Exact așa cum se pare. Asta ne lipsește nouă. Chestiunea asta nu vom avea niciodată. Se numește civilizațiune, fraților. Avem totuși noroc spre deosebire de polonez, cum ai zis și tu, că n-am fost strânși la mijloc între germani și ruși. Altfel, chiar că puteam uita. E, vine și pauza de știri. A venit Cristina Nistor cu Tupolevu. Ne reauzim după.
Părinte Drobiș, ai fost umilit de curând. Dacă ai fi citit astăzi cancanul, ai fi văzut pe prima pagină cum un duhovnic dintr-o comună giurgiuveană merge la mormântări cu o mașină de lux. Titlul este absolut cretin, dar nu asta contează. Un popă și-a luat Maserati, vă, fraților, de 200.000 de euro. S-au dus vremurile alea când venea părintele, traversa, de fapt, strada de la biserică la cârciumă și invers prin satele noastre. Acum vin cu Maseratiu. Prin colbul uliței îl vezi pe preot într-un Maserati roșu, probabil, că și-a luat, dacă nu e roșu, mai e Maserati. Părintele se numește Robertino Oprea, probabil de aici și preferința pentru mașinile de lux. Dacă te numești Robertino, nu poți să vii cu Loganul. Hai să fim serioși. Modelul costă 200.000 de euro. Bineînțeles, omul se ferchezuiește, să vă imaginați că e un preot de la bătrân cu barba albă, cu sutana peticită, nici da, vorbă. Nu unul din ăla pe care îl îmbrâncea în novela lui Slavici, da, omul nostru. No, nu la nivelul ăla. Stați liniștiți, nu un popă de ăla de puteai să... Să îl prindeai de gât și l-amenințai în filmele românești făcute la lumina lumânării și îi spuneai: părinte, tacă-ți pleanca, dacă aud ceva, îți va sta capul acolo unde stau picioarele. Sau în filmele lui Sergiu Nicolaescu, unde de obicei se spunea popo. Popo, da, da, ca să dea bine acolo la cenzură. La vreo 30 de kilometri de capitală este localitatea. Preotul, și că e bine văzut de gospodari, păi cred și eu, la cât se ferchezuiește și la ce mașină are, nu și ascunde deloc mândria cu care se duce la nunți, botezuri și mormântări. Acum vă dați seama cât primește de la enoriaș. Nu poți să te duci la ăsta cu un coșuleț cu 3-4 ouă vopsite și când în cozonă cel, da, el are Maserati. Când el are Maserati, nu poți, frate. Te duci cu plicul direct. El este fruncea satului Vărăști, Giurgiu, din apropierea capitalei. Până și primarul și șeful de post sunt eclipsați aici de popă, care nu se ferește, bineînțeles, să pozeze în primul gospodar al satului. Că vorbeai tu de Slavici aici, mi-aduc aminte de povestirea Popa Tanda, în care ăla sătul să tot boscorădească, să-și tot critique enoriașii că nu munceau, erau leneși, până la urmă dă el un exemplu. Dar cum dă exemplul ăla? Se apucă el și își îngrijește ogorul, își pune tigle noi pe casă, își văruiește cocioaba, no, nici vorbă, s-au dus vremurile alea. Maserati, tată, 4 porte, vândut cu 200.000 de euro. Ăsta este preotul Robertino din Vărăști, Giurgiu. E bine să te ocupi de cele sfinte în țara asta. Românul e vlavios, la cât fură, la cât minte și la cât înșeală. Are nevoie un pic și de Dumnezeu. Are cum să nu aibă. Măcar de 2 ori pe an. Uite că ție se dă un Maserati, firal al naibii să fie, Doamne iartă-mă, că pe ăștia nu impozitează nimeni. Da. Nici dracu, ci că nu impozitează. Nu, no, bineînțeles că nu. Nu, dar și dracu ar merge tot într-o mașină de asta, să știți. Pentru că... Mai degrabă, că nu, pe cel de sus nu-l văd în Maserati, nu știu de ce. Nu cred că îl interesează. Mai degrabă pe cel de jos. Văd aici și pe ultima pagină a ziarului financiar o chestie interesantă, o reclamă făcută unei bănci de Ilie Năstase, Nadia Comăneci și Gheorghe Hagi. Asta este elita românească. Asta este. Ăștia să nu se afle în același tupolev. S-au îmbrăcat în iris, să zicem. Da. Da. Nadia, pare să fie de acolo, aduce Kim Wilde așa, pe vremuri. Să știi că i-ar fi plăcut lui Nicușor să iasă cu ciorăpeii lui Kim Wilde, în jurul gâtului. Ciorăpeii, așa cum ai țin minte, negri de culoarea contrabasului pe care avea Kim Wilde până în 1984. Așa zis și ciorap de culoarea pielii, dar ele e un pic mai bronzați așa. A ei.
Ei, cum și ar fi înfășurat Nicușor. Apre cu, bineînțeles, direct în jurul gâtului. Am înțeles că era colecționar oricum. Da, ca un trofeu de ăsta de vânătoare. Ciorapii lui Kim Wilde, știi? Îi punea în bucătărie între tigaie și mănușa aia cu care prinzi tigaia, știi? Între ele puneai ciorepei sau lângă sacul de cartofi pe care de obicei îl ții după ușă. Nu, n-a avut totuși șansa asta, Nicușorul. Acum, revenind la oile noastre, și-a luat o țeapă și Victor, cum mi-am luat-o și eu acum 4 ani, și-a luat albumul ăsta, FIFA World Cup 2010, care azi se dă gratuit alături de ziarele de sport și nu numai. Zice Victor, mă simt de parcă m-aș fi întors în copilărie. Cine începe să colecționeze stickere, să mă anunțe și poate ne combinăm la schimb. Da, și eu mi-am luat țeapa asta, am crezut că e programul. Cupe mondiale, cu echipele, cu... A, zic, hai că-s bune, dar informațiile... Dar e și programul pe undeva. Nu știu, am văzut eu pe la capăt, parcă sunt și datele meciurilor. Oricum, asta este o amintire plăcută din copilărie. N-avem ce să spunem. Da, este și programul. Numai că pe vremea aia era mai interesant, că era greu să le colecționezi. Era foarte dificil. Astăzi e mai simplu. Și probabil că de asta nici nu atrage atât de mult cum atrăgea în anii 70-80 o colecție de genul ăsta. Haioși copiii de la Rapid, scrie Edli, care declară prin presă că se simt nedreptățiți, de unde până unde nu știu. Egalul cu Ceahlăul nu intră în calcule, păi s-a dus vremea când antrena Manea, ca să nu zic Manea, la Piatra Neamț, Varga și Bălan să se felicite și să-și facă singuri niște medalii pentru porcăria în care s-au băgat, alături de cei doi hoți, Siman și Copos. I-a bătut CFR și o să dea și meciul Stelei, că așa e Copos. E băiat bun. Păi asta spunea și Dragomir despre ei. Se apropie publicitatea, după care o să intrăm în pâine pe agenția noastră de știri. O să vorbim un pic și despre rezultatele înregistrate în fotbal internațional în weekend. Rămâneți cu noi. Cu balada lui Ronnie Drew. În partida Atletico Tucuman, River Plate, 3 gauchos pe niște cai iuți au intrat la un moment dat în teren. Ăștia sunt urmașii lui Lică, să mă dău. Da, ăștia sunt, numai că ei nu cresc porci. No. Bine, și el dacă era patagonez, îți dai seama că n-ar fi crescut porci. Dar ce să facă în județul Arad? Acolo asta se creștea. Puteai să crești vite, că nu era în Pampas. Da, ții minte cum ne-a explicat un mare filosof și estet al vremurilor noastre, cum că acțiunea nu se petrecea în Arad, ci într-o altă parte, mai la est, așa de curbura Carpaților, dar așa e, prin mediile universitare, zăpăceală mare. Au intrat, au descărcat AKM-urile către loja în care se aflau toți conducătorii și cei ai gardelor și cei ai oaspeților. N-a murit nimeni, ceea ce e de mirare. Se pare că au luat țeapă, au cumpărat AKM-urile de la un fost angajat al clubului Sheriff Tiraspol și l-a dat o țeapă. Așa că n-a murit, n-a fost niciun mort și n-au fost nici răniți. S-a terminat 0-0 partida, s-a terminat campionatul și în Anglia. Chelsea va câștiga titlul. Dar nu știu dacă va câștiga și cupa, care finală cu Portsmouth. Băi, ar fi culmea să piardă tocmai cu Portsmouth, deși ăia săracii la altceva nu mai pot spera, sunt retrogradați deja din Premier League. Să trăiți! Bună ziua! Bună ziua! Ar trebui să se descarce și la noi în stadionele noastre o grămadă de pistoale. Nu, no, mai bine o basculantă cu maro, cu ceva maro ar trebui să descarce. Am auzit că Michitelu s-a înscris la facultate, eu am crezut că Vanghelie. No, păi dacă l-ați văzut pe Vanghelie la o conferință de presă cu Vadim Tudor, să vezi ce scotea din gură. Păi Vanghelie a și terminat facultatea. Ce, la ce să se mai înscrie? Asta a făcut-o poate înainte. Poate să scrie la facultatea unde e Voicu. La facultatea aia, nu, acolo n-a intrat încă. Acolo se intră greu în România, să știți. La facultatea aia. Chiar nu dacă nu e concurență. Nu putea face ceva cu... Să nu mai apară toți patronii ăștia, toți bufonii pe posturile de televiziune? Păi da, ar trebui să schimbăm toți directorii de programe, ăia de producție și directorii generali. Doar așa. Doar așa. Altfel n-avem nicio șansă.
Dar nu s-a încercat, măcar... Poate la sport.ro, unde sunteți dumneavoastră. Ce să se încerce? Să nu mai apară Gigi Becali, Borcea... Nu-i potrivă. Noi deocamdată... Stați că vă spun eu cum stau lucrurile. Noi deocamdată încercăm să-i facem să apară cât mai des. Va veni, s-ar putea și vremea în care să nu mai apară deloc. Dar să știți că în România, spre deosebire de alte țări, tocmai discutam aici la un moment dat, televiziunile sunt mai puternice decât fotbalul. Și ăsta e motivul pentru care fotbalul nostru se joacă la televizor. Este ca și cum televiziunile ar fi mai puternice decât sistemul medical și operațiile ar avea loc în direct la TV. Dacă ar fi mai puternice televiziune decât sistemul medical, sau dacă sistemul medical ar fi în interesul general al publicului, operațiile s-ar televiza, toate. Dar cum fotbalul se pare că e perceput mai interesant de către marea masă de spectatori sau telespectatori, atunci se transmite fotbalul la televizor. Dacă ar fi fost fotbalul mai puternic decât televiziunile, cum e cazul în Europa de Vest, atunci nu vedeam niciodată un scandal la TV. Astea sunt, să știți, condițiile. Eurosport 2 nu mai transmite meciurile de vineri seara din Germania? Nu știu dacă le transmite Eurosportul. Știu că le transmitea. Nu știu dacă le mai dă sau nu. Habar n-am. Trebuie cineva să transmită și meciul ăla, dar nu știu cine. Nu știu ce televiziune. Dar ei le dădeau. Nu mai sunt. Ar fi trebuit, că noi ne uitam la Turul Franței și era mai interesant cu dumneavoastră și cu domnul Naum. Da, aia e altă epocă. E altă epocă, s-au schimbat epocile acolo. S-a terminat campionatul și în Anglia. Gata. Din păcate și în Franța. Bun, dar dacă s-a terminat în Anglia, înseamnă că Liverpool n-a mai prins Champions League. E la 6 puncte de Manchester City, măcar atâta să ne bucurăm și noi. Se fini. Păi City are și un meci mai puțin. Bun, să trăiască fece Liverpool. Să sperăm că de aici înainte nu se mai vedem decât în Europa League. Nu de altă, dar să o câștige de vreo 10 ori la rând și apoi mai discutăm. Ați câștigat și campionatul în Franța? Nu, stai, nu l-am câștigat mai. Sunt 7 meciuri. Mai sunt, dar Lyon, care avea șanse cât de cât, a făcut egal? Nu, no, Lyon avea șanse, nu, șanse are încă Bordeaux dacă își revine, dacă nu își revine... Bordeaux nu mai revine, a intrat în criză și așa, acolo rămâne. Să sperăm, Lyon avea șanse, pentru că Lyon teoretic mai are încă 3 meciuri de Champions League de jucat. Vă dați seama ce înseamnă asta, plus un meci la Bordeaux, sâmbătă de la 10 acum are meci la Bordeaux, pe care le ia și pe celelalte la rând. Mai are de jucat cu Montpellier, mai are de jucat cu Auxerre. Nu era o candidată la titlu. Asta este. S-au complicat cu... Mai avem cu Auxerre, da. Auxerre are șanse teoretice, dar nu mi-e frică de Auxerre totuși, că e o echipă care, să nu uităm, a pierdut 5-0 la Grenoble. Da? Eu aș fi vrut să câștige astea Bordeaux, dar n-avea șanse. Păi a intrat în criză. A câștigat anul trecut, acum ce mai? A pierdut și Champions League, a pierdut și campionatul, a dus și Cupa Ligii, i-a zbătut de i-a rupt acolo. Da, și de atunci vedeți că îi bate toată lumea. Da. Asta este. Au avut un sezon, însă, ok. Drama pentru ei ar fi dacă nu prind Liga. Dar mai e mult până acolo. Au două meciuri restante pe care în mod normal le câștigă, mai e mult până la pierde. Dar dacă ar pierde Liga, atunci ar fi tragedie pentru ei, pentru că nu-și pot păstra efectivul actual dacă... Oricum Shamak pleacă, el la sfârșit de contract, mai că va juca. Vrea să-l ia Arsenal. Păi da, așa se pare că se duce la Arsenal, asta e bătut în cuie, deci e 100% plecarea lui. E bun. Dar în cazul în care nu reușește să se ducă în ligă, vor mai pleca și alții. E posibil Gourcuff, Wendel, dacă pleacă Laurent Blanc să destramă echipa. Nu că... Păi, poate la națională, poate în campionatul Angliei, absolut orice echipă îl vrea în momentul de față pe Blanc. Deci e suficient să dea un telefon. Poate să duce la Juventus, că ăștia au căzut de tot. E anunțat și pe acolo. Unde vrea el să duce, vă spun eu. N-are nicio problemă.
Că poate să duce la Inter, că pleacă Mourinho de acolo, că pierde campionatul. Nu știu, de Inter, dar în orice caz. În... Și ar fi o variantă, dacă pleacă Mourinho, ar fi o variantă oriunde, Laurent Blanc. Și la Real Madrid e o variantă. Credeți că poate să retrogradeze sta Marian Iancu? Nu, nu. N-are cum. A zis că Dragomir să facă plângere la comisie ca să se judece cazul Valiza. Na. Na, acolo aia nu se poate judeca în exterior cazul Valiza. Aia n-au suficiente dovezi, nu le vor avea niciodată. Prea a trecut timpul peste cazul Valiza ca să mai existe dovezi proaspete pentru TAS sau pentru mai știu eu ce comisie. Deci aia e o afacere internă, ori din intern nu retrogradează nimeni niciodată, stați liniștit. Nu există, că doar la noi nimeni nu vrea să facă rău nimănui atât timp cât cu toții o duc bine. Păi poate că unde a intrat Becali pe post și a făcut ca toate alea, eu nu știu ce interes avea Steaua să nu câștige Timișoara la 3 puncte, pentru că l-a câștigat pe merit, dacă e până la urmă. Că a greșit acolo Rapidul cu jucătorii, nu trebuia legitimație mai după ce s-au expirat transferurile, au făcut târziu. Da, asta a fost în cazul lui Copos. El a încercat să mai tragă o țeapă, cum a făcut de multe ori în cariera lui de șef de club, numai că de data asta nu i-a ieșit. E simplu. A fost... Poate că n-a mai vrut ăștia să-l ajute. Păi da, a fost și el tras pe sfoară. Păi vă dați seama că turbează lui. Nu i s-a mai întâmplat asta până acum. Să fie tras pe sfoară. De obicei lucrurile ieșeau așa cum vroia el. Pe el neinteresându-l decât să pape banii altora. Nu-l interesa ce se întâmplă cu Rapidul. De-aia cazul Bricheta de pildă nu l-a deranjat. Mai pe românește i s-a rupt lui George Copos de cazul Bricheta. E, de data asta lucrurile stau altfel. A încercat o șmecherie și n-a mai ținut. N-a mai avut susținere. Probabil că Dumitru Dragomir a promis că l-ajută. Bănuiesc că așa a fost. I-a primit în birou pe Șiman și Copos. Da, domne, nu e nicio problemă, o aranjăm. Aibă ce dracu, eu sunt băiat deștept. După care i-a lăsat baltă. De aici furia asta și încrâncenarea Rapidului, care își caută aliați în momentul de față. Dar oricum de greșit au greșit. Aici nu e nimic de comentat. Să o lăsăm pe asta cu nu e moral că li s-au retras cele 3 puncte. Că... Până la urmă, dacă așa zice la regulament, asta e situația. Nu, pe Steaua nu poate retrograda nimeni. Steaua nu e Rapid, în primul rând. Eu aș fi vrut să o retrovedez pe Steaua, poate pleca Ciobanu din Ghencea. Nu pleacă. Nu pleacă. Unde să plece, Gigi? La pușcărie, poate. Na, nici vorba. România nu este o țară în care să furi și să ajungi acolo. Că te mai agață din când în când și mai apare spectacolul ăsta mediatic, cu Dinu Patriciu plângând, cu Gigi vorbind despre Baraba, e altă treabă. În România nu se va întâmpla niciodată chestia asta. Să vedem adevărații vinovați pedepsiți. No. Nici nu știu dacă Gigi merită să ajungă acolo. Până una alta, nu Gigi Becali a distrus fotbalul românesc, ci Mircea Sandu și Dumitru Dragomir, în primul rând. Gigi a distrus Steaua. Asta e altă discuție, dar el nu pleacă de acolo, că n-are unde să se ducă. El are nevoie de imagine. Oamenii ăștia sunt morți, și al de Dragomir, și al de Gigi Becali, Borcea, sunt morți dacă nu-i mai bagă nimeni în seamă. Din momentul ăla devin mai vulnerabili decât sunt în clipa de față. Îi caută mediatizarea. Să nu-i mai bage, să nu-i mai dea pe post pe niciunul, nici pe Borcea, nici pe Mircea Sandu, nici pe Mitică Dragomir, nici pe Becali, nu, nici asta... pe Mureșan, pe toți ăștia din fotbal. Asta nu se poate. Pe de o parte, pentru că unii dintre colegii noștri sunt omeniți de cei pe care i-ați pomenit, da? Sunt omeniți bine și atunci au tot interesul să-i bage în seamă. Păi eu mă uitam de pildă cât de repede și cât de ușor și-a făcut loc Dumitru Dragomir într-o seară săptămâna trecută la GSP TV. A fost suficient, cred că, să-i dau un bidlu la om, nici măcar să-l sune. Imediat l-a chemat și a apărut Dumitru Dragomir cu actele alea, tuturând acte și explicând că el e un tip corect și ceilalți sunt niște escroci. Domne, la comandă, a pocnit din deget și gata, s-a rezolvat. Deci, pe de-o parte, au prieteni în presa sportivă, pe de altă parte, cei care nu le sunt prieteni, îi bagă în seamă pentru audiență. Da, am spus, aici intervine puterea televiziunilor. Mitică Dragomir știe că atunci când are ceva de spus, este mult mai simplu să dea un dip decât să țină o conferință de presă.
sau să se exprime în presa scrisă, de exemplu. Dar nu e, presa scrisă nu are impactul televiziunii în România. Da. Românul este obișnuit să se uite la televizor. Asta este o distracție ieftină la noi, foarte ușor de avut. Oricine are televizor cu 60 de canale cel puțin la dispoziție. Și este un vector de comunicare în România de la revoluția aia făcută în direct de Sergiu Nicolaescu și de Mircea Dinescu și de Caramitru și de încă vreo câțiva. Așa, toate lucrurile la noi s-au rezolvat la televizor. Acolo i-am împușcat pe Ceaușești, acolo a fost adus pișat pe el Nicu Ceaușescu, da? Acolo am văzut toate minciunile cu economia, după aia contrazise de nou regim, acolo au fost mineriadele și așa mai, toate s-au întâmplat la televizor. Ion Iliescu, curcubeul lui Bush, Traian Băsescu, dacă înjură, dacă dă o palmă, dacă dă un pumn, este la televizor. Deci toată lumea apare în România la televizor. Foarte rar se întâmplă ca să descoperi ceva din altă parte în România. De la radio, de la din presa scrisă, nu, la televizor. Și atunci și în sport se întâmplă la fel. Televizorul este cel care întreține. Mai nou întreține și la propriu și la figurat, că de când banii vin de la televiziuni, fotbalul dansează după cum îi se cântă. Păi, cel la mai bun... care se dau, e mulți. Sunt mulți bani care nu știu, nu înțeleg cum se dau banii ăștia, de unde, până unde, că profitul nu există. Nu, așa este, nu există, se fac eforturi să strâng bani din profitul altor emisiuni și se investește în fotbal. Nu știu dacă va fi la infinit așa, probabil că nu, pentru că anul ăsta demonstrează că investiția a fost proastă, fotbal mai puțin ca oricând, în ciuda suspansului, dar campionatul slab în orice caz, toate echipele slab. Sunt slabe, toate echipele sunt foarte slabe, deci n-am mai avut un nivel atât de slab la nivel european, cred că niciodată n-a fost atât de slab. Și în momentul de față, nicio echipă de-a noastră nu reușește să elimine o echipă din Danemarca în cupele europene. La nivelul ăla suntem. Niciuna n-ar câștiga nici măcar un meci. De altfel, după cum ați văzut, CFR Cluj cu FC Copenhaga. Dar cam acolo suntem. Noi la nivelul cam o FC Copenhaga. Aia e peste fotbalul românesc. Deci, păi bun, ăștia de la RDS, cum fac ei banii? Cum își fac? Nu, bă, nu, stați un pic. RDS-ul are niște cifre de afaceri colosale. Zeci de milioane de euro pe lună din încasările pe care le au cu cablu și cu satelitul. Haideți să continuăm discuția altă dată, că trebuie să luăm pauza asta de publicitate. Vă mulțumim și noi. O să mai avem, am mai discutat despre asta și o să avem ocazia să mai discutăm. Sigur că nu se justifică banii și noi sperăm ca în cele din urmă să nu mai plătească nimeni pentru meciurile din Liga 1. Publicitate. București. M-a sunat un prieten și mi-a mai dat niște informații despre băiatul ăsta, Popa Robertino. Omul e plin de bani, fraților. Cei de la Click n-au studiat bine cazul, dar nici nu ne surprinde. Oricum, el se ocupă cu investigațiile. El și cu fratisul sunt proprietarii a două farmacii în afară de ocupația de preot, care bănuim că nu ia mult timp, că bisericile ortodoxe la noi au program nici măcar de magazin, se închid. Eu am găsit închis la o biserică odată, era chiar pus pe ușă închis, avea program omul. Deci dețin două farmacii, pe lângă ce mai scoate el, că slujbulița de preot e bună la români. Sunt proprietarii a două mașini BMW din seria 5, și el și fratisul, pe lângă Maserati ăsta, și care are o vilă imensă cu piscină, omul, cu tot ce trebuie. Coana preoteasa conduce un Porsche decapotabil, iar mămica lui preotul, pentru că nu mai are ce face la pensie, ci că se plimbă cu scuterul pe uliță, motiv de bârfă în sat. Vă dați seama cum se amuză oamenii pe acolo când văd baba pe scuter. Plin de bani, prin urmare. Ori din ce pică ție la biserică acolo, n-ai cum să strângi atâta, și din două farmacii să tești nici atât. Deci cazul s-ar putea să fie și de competența serviciilor secrete, pentru că, din câte știu eu, SRI-ul se mai ocupă și cu trafic de droguri și cu altele, și pe ăștia îi monitorizează destul de atent. Dom'le, ți-am spus, sărăcia nu e o virtute. Și Dumnezeu se pare că iubește pe cei descurcăreți. Asta trebuie să fie. Iată un preot modern. Ăsta n-are probleme că te duci acasă
Să vezi cum îți dă drumul imediat la plasmă, la calculator. Are, bănuiesc, frigider dintre ăla care nu face zgomot și care nu... antibacterie. Are fier de călcat cu bule de-alea de apă, nu știu cum, înăuntru. Așa, trebuie să aibă și un aspirator, tot de la silențios. Stați liniștiți că ăștia s-au descurcat. Iată unul care, într-adevăr, e mai aproape de cer decât de pământ. Bravo lui! Asta până când îi se va înfunda pe lumea cealaltă, că pe lumea asta nu va păți nimic, de preoți nu se poate atinge nimeni. Sigur că poate fi monitorizat și bănuiesc că și este. Are un dosărel pus deoparte pe acolo, dar da, nu pățește nimic. Nu, știi care e atuul lui? Totuși, în toată povestea asta, că pe lumea cealaltă dezbaterile astea nu sunt televizate. Da. Și noi, noi cel puțin ăștia care, sau cei care vor veni după noi, că nici noi nu o să mai apucăm momentele astea, nu vor vedea niciodată, până la proba contrarie, desigur, niște transmisiuni 3D de pe lumea cealaltă. Cu doamne, doamne, invitându-ne și spune, uite că am lista în față. Ia să vedem, dar ce-ai făcut-o atunci în aprilie 2010, când ai închis biserica și ai lipsit vreo lună? Ai fost văzut pe coasta de Azur cu Maserati și cu blonda aia de gât? Ce făceai tu la ora respectivă? Ce făceai, mă? Nu, astea noi nu o să le vedem. Noi o să-l transmitem tot pe Silviu Prigoană, spunând că i-au băgat bețe în roate nu știu cine pe la nu știu ce sector. Tot pe Fisu, care va mai cuceri câte o siliconată dintre asta. Mai mult de atât, noi nu mai avem. Sau câte o discuție de-asta ghiolbănească în vreun studio de-asta de televiziune cu audiențe mici, unde să mai iau unii de gât, să mai păruiesc. Nu, no, dar nu ne interesează pe lumea asta. A devenit deja interesant de contul. Pe lumea cealaltă, când al de voi cu și ăștia se vor duce unul după altul în colonați cu bilete de voie. Doamne, nu mă pot judeca astăzi că mă înțeapă. Mă înțeapă, n-aveți un spital aici? Adică nu, nu mai pot. Nu, al de Dana Năstase, cu junghiuri, cu... știți, soțul meu a fost foarte, este un om foarte ocupat. O să-i spună lui Dumnezeu. Știu, doamna, asta am văzut. Era așa de ocupat încât stătea peste program. Nu stătea, doamna, peste program. Stați că le rezolvăm și astea. Vă spun eu unde se ducea. Vai de mine, deja mi-e rău. Deja mi-e rău. Nu se poate. Nu s-ar putea 48 de ore. 48 de ore ați avut 480.000 de ore pe lumea cealaltă în care ați tot tras de timp. Știi, să-i vezi acolo cum se duc la păcănele, pe generalii Revoluției, știi? Nu, astea din păcate nu e. Cel puțin deocamdată n-avem nicio televiziune să fi luat drepturile de transmisie la judecata de apoi. Da, și să-l văd pe Răzvan Dumitrescu întrebându-l pe doamne, doamne, aveți probe? Asta ar fi chiar culmea. Ar fi un spectacol nemai pomenit. Pauza de știri. Sport Total FM, mai mult decât fotbal. Adică să-mi spun mie chestia asta, textele la publicitate nu le putem schimba. Filor că sunt comandate, aș fi spus chestia asta, am o clauză în contract care îmi dă voie să plec unde vreau și când vreau eu. Se pare că asta a fost condiția pe care a pus-o lui Moratti. Mâine se poate plictisi și poate spune plec anul ăsta. Eu spuneam ce-mi doresc, nu știu ce o să se întâmple. Bineînțeles că nu se va întâmpla așa, pentru că Ferguson va mai rămâne cel puțin un an la Manchester United. Obiectivul lui declarat fiind acela de a lua un trofeu în plus peste cei de la Liverpool, acum suntem cam la egalitate. Portsmouth, săracii, bineînțeles, retrogradați și penalizați cu vreo 9 puncte. Hull City, Burnley, Wigan Athletic și West Ham United în pericol mare. Hull a pierdut acasă 1-4 cu Burnley și au făcut schimb de locuri. West Ham a câștigat cu Sunderland destul de greu. Dacă n-aveau punctele astea, era jale. Wolverhampton Stoke City 0-0, Blackburn Rovers cu Manchester 0-0. A încercat Fergusonul să găsească tot felul de scuze. Stai un pic, acolo se câștigă greu. Da, asta știm și noi, Sir Alex, dar totuși, dacă vrei să iei titlu și pierzi 7 partide, mai faci și 170 de egaluri, nu prea mai sunt scuze la nivelul ăsta. Liverpool, Fulham 0-0, și Rafa Benitez, bineînțeles, poate invoca tot soiul de scuze. Fulham este o echipă în formă,
Chiar dacă sunt pe locul 12 în campionat, au făcut treabă bună în cupele europene. Băi, s-ar putea să se reîntâlnească Liverpool și să le fie chiar și mai greu decât le-a fost acum în finala Europa League. Ar fi frumos o finală Liverpool-Fulham. Parcă văd că o câștigă Fulham pe aia. După care să iasă echipele englezești încă vreo 5 ani din cupele europene în urma incidentelor. Ar fi în stare englezii de așa ceva. Dar în orice caz, nu este sezonul Liverpool, este eventual sezonul Fulham. Ce-ar fi ca Fulham să câștige Europa League, iar Portsmouth Cupa Angliei? Da, ar fi frumos pentru cei de la Portsmouth, măcar atât. Să reușească și în sezonul ăsta. Manchester City 5-1 cu Birmingham și-au asigurat locul 4. Și ăștia, chiar dacă Tottenham are un joc mai puțin disputat, sunt în formă și după cum văd eu, or să mai scoată puncte. Se vor juca Tottenham cu Arsenal, Chelsea cu Bolton, Aston Villa, Everton și Wigan, Portsmouth sunt restanțe în etapa asta. Cam așa arată lucrurile în Anglia. În Franța deja am vorbit un picuț. Marseille pe primul loc, apoi Auxerre, Lyon, Montpellier și Bordeaux. Văd că Bordeaux în continuare au două meciuri. Da, acum joacă miercuri, e zi foarte importantă. Restanțe, Sochaux, Marseille și Le Mans, Bordeaux. Ambele programate la mijlocul săptămânii, după care la sfârșitul săptămânii etapă cu Bordeaux-Lyon, versiunea a patra, că s-au întâlnit deja de trei ori, odată în turul campionatului și de două ori în Champions League. Marseille joacă la Boulogne sâmbătă, deci încă două echipe foarte prost plasate, Sochaux și Boulogne. În funcție de rezultatele din această săptămână o să vedem mult mai clar, pentru că nu va mai exista decât un meci restant, Valenciennes-Bordeaux, prevăzut a se discuta pe 28 aprilie undeva, deci pe la sfârșitul lunii, campionatul trebuie să se încheie pe 15 mai. Mai sunt multe etape, sigur că calendarul lui OM este mult mai favorabil decât a celorlalte echipe. Asta este, așa s-a făcut programul. Lyon și Bordeaux au fost încurcate și de prezența în Liga Campionilor, dar să nu uităm totuși că începutul sfârșitului pentru Bordeaux a fost meciul de pe Stade de France, finala Cupei Ligii. Iată că l-am ajuns și noi măcar în sezonul ăsta pe Ferguson. Și OM a câștigat Cupa Ligii ca și Manchester United. Și chiar dacă nu vom mai lua alt trofeu, suntem la egalitate cu Fergusonul. Astăzi în conferința de presă, Didier Deschamps a anunțat că va rămâne la OM și sezonul viitor, dar nici n-avea încotro, încă avea contract, chiar dacă Federația Franceză va dori eventual să-l contacteze, că deocamdată și că nu l-a contactat pentru preluarea postului de selecționer. Dacă nu va fi el selecționerul, va fi Laurent Blanc sau oricine altcineva. Anunțul se va face înainte de începerea Cupei Mondiale din Africa de Sud, dar antrenorii care sunt sub contract la club nu pleacă atunci când vor ei. Și asta este o chestiune evidentă, pentru că dacă nu, trebuie să dai prea mulți bani și nu-ți convine. Să vedem și la nemți ce s-a mai întâmplat. Eintracht Frankfurt am mâncat bătaie, Borussia Mönchengladbach am învins cu 2-0 pe teren propriu, Hertha Berlin, bineînțeles, a pierdut cu VfB Stuttgart. Ia să vedem noi, n-a marcat mai Marica. Mainz, a marcat Cacau, care l-a înlocuit chiar pe Marica. Da, și când credea că și-a asigurat postul de titular, Marica a foarte lăudat în ultimele două săptămâni că dăduse vreo 4 goluri. Mainz, Borussia Dortmund 1-0, Hanovra, victoria acasă 4-2 cu Schalke. S-au bucurat, bineînțeles, tot cei de la Bayern München, care, apropo, au remizat în deplasare cu Leverkusen. Dar pentru ei a fost ok, Schalke s-a împiedicat în deplasare. Hoffenheim a pierdut, FC Köln a câștigat la ei acasă cu 2-0, Werder Bremen victorie și pentru ei, sunt pe locul 5, 4-0 cu Freiburg, Bochum a pierdut acasă cu Hamburg, 1-2, normal, ziceau prietenii care se mai uită la campionatul ăsta, Nürnberg, Wolfsburg 0-2. Și Bayern München se îndreaptă spre titlu, fraților, și poate se îndreaptă și spre finala de Champions League.
da, pe care, bineînțeles, o pot câștiga. Va fi meci mare acolo, în orice caz, Bayern cu Lyon, pardon, va fi meci mare. Pentru că ambele echipe răvnesc la așa ceva. Și s-ar putea chiar să neglijeze un picuț campionatul. Lyon am început să-l neglijeze un pic și fără voia ei, că n-avea variante de... n-avea variante de rezervă la meciul cu Lille de sâmbătă. Puține posibilități pentru Claude Puel. S-au mulțumit până la urmă cu un stat de egalitate. Puel i-a și felicitat pe jucători că au scos un egal acasă cu Lille. Asta denotă că Lyon nu trage la titlu în acest sezon. Și pe calculele pe care le făceam aseară cu Tristan după meciul Marseille-Nice 4-1, cam astea sunt, că le dăm 7 puncte avans miercuri și le dăm 9 sau 10 sâmbătă. Deci, în mod normal, sâmbătă, dacă totul merge prost pentru ei, pentru OM, în mod normal, ar trebui ca lucrurile să meargă bine, vom avea 10 puncte avans față de Lyon. Și cu asta puteți uita. La 10 puncte nu cred că se mai pune problema, mai ales că nu o să mai fie decât 6 meciuri de jucat, dacă nu 5. 5 mai exact, după etapa de sâmbătă. Asta sigur dacă ei iau bătaie la Bordeaux. Asta au fost făcute socotelile și OM câștigă cele două meciuri complicate totuși cu Sochaux și cu Boulogne, pentru că Boulogne are nevoie încă de puncte. Sochaux nu prea mai are nevoie, dar fără Kone și fără Valbuena, care au fost oameni grei de tot aseară cu Nice, s-ar putea să avem un pic de dificultăți totuși. Ne lipsesc doi oameni ofensivi importanți. Ben Arfa s-a accidentat astăzi la antrenament, nu se știe dacă va putea să joace și el miercuri, așa că o să fim cam într-un picior la Sochaux. Sochaux ne așteaptă după ce i-am bătut cu 3-0 acum câteva zile pe teren propriu, vine returul foarte repede, de zici că e un meci eliminatoriu ăsta, nu un meci de campionat. Dar totuși să sperăm că noi am căzut de acord cu Tristan, că totuși, hai nu 10 puncte, dar 8-9 i-ar conveni și lui. Numai să nu ia mai rău pe coajă. Sigur că există și varianta pozitivă pentru amândoi, să câștige Lyon la Bordeaux și să îngroape definitiv pe Bordeaux sâmbătă, cu asta adio titlul pentru Bordeaux, și atunci să nu avem decât, 5 sau 7 puncte avans față de ei la sfârșitul săptămânii. Dar și asta ar fi ok. Numai să ajungem noi cu bine acolo. Apropo de Ben Arfa, atrag atenția în mod respectuos colegilor noștri de pe la redacțiile de sport ale ziarelor generaliste că Sir Alex Ferguson îl dorește pe Benzema și nu pe Ben Arfa. A nu se confunda cei doi. Probabil că cel care a scris-o a stat cu ochii în decolteul Alexandrei Derevici, cum am stat și eu în weekendul ăsta, din ce în ce mai adânc decolteul Alexandrei, am observat. Are, cu ce? N-aș putea să spun că n-are, publicitate. Tati și un Porsche în familie. Pe lângă ăsta, antipopa era zero. Zero barat chiar. Ăsta om. Încă un om, uite, văd aici pe ultima pagină a evenimentului zilei, un material despre tovarășul Andy Villara. Cum a ordonat Villara politizarea fotbalului? Departamentul Sport de la TVR trăiește din amintiri după plecarea unor comentatori importanți, precum Grădinescu, Enochescu. Enochescu e trecut la comentator important, păi unde, da, până unde? Lua multe. Da. Comentariile de la meciurile din Liga Campionilor la fotbal sunt cea mai bună dovadă a letargiei care domnește în secția sport a postului public de televiziune. Din transmisiunile realizate de TVR, cu greu îți dai seama când se dă gol în Liga Campionilor, dar afli imediat ce înseamnă presiunea și imixiunea politicului. Se spune, și e bună poanta, că dacă un angajat al TVR strigă mamă în fața instituției, la geamuri ies cel puțin 30-40 de persoane. E bună. Așa e, fraților. Asta e gluma care circulă cu circuit închis. Păi nu mai e închis dacă a apărut. Glume despre presiunile politice nu s-au făcut încă, dar anunțul electoral de la meciul din Liga Campionilor
Unirea Urzicent FC Sevilla, l-am văzut și pe candidatul la președinție Mircea Gioană, rostit de Malian Olaianos, a scandalizat și că o țară întreagă. A scandalizat, a trecut neobservat. Evident. Da, anunțul electoral s-a făcut și la scorul de 1-0 pentru Ialomițeni, firar să fie într-un moment în care, conform estimărilor, la Tembelizor se uitau 1,8 milioane de... Păi, s-a și văzut că Gioana a ieșit prim. Da, a contat foarte mult. Păi Gioana ar trebui să-i dea în judecată în cazul ăsta, că asta e antireclamă. El electorală. Și el și-a făcut reclamă pe TVR. Păi a pierdut, uite. Românii se pregăteau de turul al doilea al alegerilor prezidențiale, în fine. S-a vorbit despre un SMS primit de comentator chiar în timpul jocului. Surse din TVR au declarat... Probabil din loja Stelei. Da. Surse din TVR au dezvăluit contextul, dar și numele omului de legătură. Andy Vilara, actualul director interimar al secției sport din TVR. Asul deplasărilor în străinătate. Păi cum director interimar? Păi nu e el șef la sport de când a început Liga Campionilor? Tot interimar e de mai bine de un an? Bă, dar eu nu mai înțeleg cine e șef la sport în TVR, că am auzit alt nume. Unul quasi necunoscut. În fine, da. Mă rog. Vilara era... Cel da. Puțin el era șeful la un moment. Să zicem că ăștia de la evenimentul s-au informat și Andy Vilara ar fi. Da. Și că asul deplasărilor în străinătate, păi s-a deplasat mai mult decât Enăchescu, Vilara? Păi nu, dar stai că la... e posibil să-l fi depășit pe Enăchescu deocamdată ca deplasări per timp. Aha. Pentru că Enăchescu a stat în TVR ani și ani de zile. Sigur că a fost și ăla 190 ceva de țări. Dar stai că Vilara mai are timp. Mai are, da. Nu, dar asta demonstrează nu că ei sunt prost pregătiți sau că sunt în TVR. Nu, asta demonstrează că și ei se comportă exact ca orice român. Oamenii politici, când ajung la putere, fac același lucru. Dar nu pentru că sunt oameni politici. Aici facem o greșeală. Pentru că ăsta le e caracterul. Pentru că așa au fost crescuți. Am văzut-o acum câteva zile pe una care aruncase ceva pe jos și... un om de ăsta de pază pe stradă i-a zis: n-ai șapte, n-ai cei 7 ani de acasă. Și aia s-a întors, avea un câine în brațe, și s-a uitat către el și a zis: nu, n-am. E, nici acești copii nu au nici cei 7 ani de acasă și nu au nici cei 7 ani pe care trebuiau să-i petreacă la școală. Nu i-au nici pe aia. Deci asta este discuția. Când te duci dintr-o instituție falimentară de 150 de ori în străinătate fără să produci nimic, atenție, nimic. Asta înseamnă. Nu că ești politician sau că ai 50.000 de euro pe lună în TVR. Nu, ești prost crescut. Pur și simplu. Este proastă creștere, proastă educație și, în general, puteți uita. Ci că pila lui Vilara și legătura lui cu PSD-ul a fost prin Nicolae Mărășescu, știindu-se că Vilara s-a remarcat comentând competiții de atletism. Da, am impresia că și rude. Da, aia. Să rudiți prin nu știu ce mecanism de ăsta, de o extorsiune, nu știu, de care a unui degajament. Nu știu exact detalii, dar nici nu mă interesează. Se spune că SMS-ul trimis de Vilara lui Olaianos, deși ei spun că e invers, Olaianos i-a trimis un SMS întrebându-l: bă, l-am văzut pe Mircea Gioană în tribună, pot să spun? Și ăsta a zis: da, ok. Chiar te rog. Da, da, chiar te rog, așa. Se spune că mesajul a fost trimis de la Vilara către Olaianos și a fost foarte stufos și a ajuns pe la președintele Traian Băsescu. Și ăsta extrem de atent la nimicuri. În loc să-și vadă de treaba lui, sigur, asta îl interesează pe el, populismul. Da, da, știm chestiunea, nu ne mai miră. De asta suntem unde suntem. Uite, măcar ăsta Kaczynski dădea ordine piloților, dar și-o cea treaba, bă. Polonia, zică, singura țară din UE care n-a simțit recesiunea. A crescut produsul intern brut, a crescut economia Poloniei. Singurul lui nemerit, ca să zic așa, a fost ăsta. Și ăsta l-a pierdut, faptul că prea credea că se pricepe la toate. Aici este o problemă. Și asta nu e, iată, numai românească. Sunt și alții care cad în plasa ei. Prin urmare, Traian Băsescu, prin urmare, zilele lui Vilara în funcție sunt numărate. Na, Vilara, să știi că are o capacitate, aș spune, de Horia Ivanovici. Da? Deci este o capacitate de tip Horia Ivanovici. Adică sau... este un animal extrem de adaptabil. Da.
Dar nu e suficient să spui atât. Este mai mult decât extrem de adaptabil, întrucât ce poate să fie peste adaptabilitate decât să fii dat astăzi afară de undeva foarte bine plătit și mâine să fii angajat în altă... Mâine! Mâine nu pui mâine. Deci dacă astăzi e vineri, sâmbătă ești angajat mai bine plătit decât ai fost. Dar vorba cuiva, nu o să-i dau numele, că prea bună vorba a spus. În țara asta există întotdeauna câțiva proști care să te plătească și mai bine. Deci să țineți minte amărâților și neisprăviților că va fi întotdeauna în țara asta cineva capabil să vă plătească și mai bine pentru prostia de care dați dovadă. Asta este România. Întotdeauna va fi un prost mai mare decât voi care vă va da și mai mulți bani. De asta există români. Aici zice că el are un contract de interimar valabil pentru numai 3 luni și prelungirea va fi semnată doar de viitorul președinte al TVR, al cărui nume nu a fost încă decis. Păi dacă se amână încă un an de luarea deciziei de instalarea noului președinte al televiziunii publice, Vilara... Le papă banii ăstora. Le papă banii. Dar să știi că genul ăsta de om, Vilara, Horia Ivanovici și așa mai departe, stau tot timpul cu bagajele făcute. Deci ei sunt cu bagajele, cum era Ilie Balac în zona golfului, că el ne povestea. Dom'le, bagajul era tot timpul la ușă. El știa că orice meci poate să fie și trebuie să fie ultimul. Deci nu e nicio problemă. Mâine construiești o televiziune în altă parte, pentru că oamenii ăștia sunt clăditori, ctitori, făuritori de televiziuni, de lumi noi. De nu, va fi un loc întotdeauna pentru ei. Stați liniștiți. El o să ia mălaiul la fel de gros, dacă nu mai gros, din altă parte. Sigur că dacă nu îl ia din TVR, e nicio problemă. Îl ia din TVR. Dacă nu, o să-l ia din altă parte. Păi el când era la TVR, deci stai să-l mai spun o dată, că poate nu știți, era la TVR, la Eurosport și la Sport Total FM. Șef. Șef la Sport Total, șef în TVR și cel mai bine plătit de la Eurosport. Știți ce a făcut într-o zi? Nu știu dacă știți. A devenit manager la Telesport. Deci cumula 4 funcții, că așa l-au dat afară de la Eurosport. L-au văzut la televizor la Telesport, unde el n-avea voie prin contract să semneze cu o televiziune concurentă de sport. L-au văzut șefii de la Eurosport că era acolo. Un bujorat la față, arăta splendid, cum arăta Dumitru Graur înainte de Revoluție. Coordona niște mișcări de trupe pe la Telesport. Deci pusese botul pentru un mălai în plus și acolo, fraților. Nu ajungea că era în trei părți. El pleca de la Sport Total FM, nu de la Sport Total FM, de la Sport Total, de la ziar. Pleca de aici ca să comenteze tăieturii aia de lemne pe Eurosport. Da? Deci pentru orice chestiune, fraților, pentru orice, el avea la un moment dat vreo 12 sporturi pe care le comenta pe Eurosport. Deci același comentariu făcea la 12 sporturi, cu aceleași cuvinte. Nu conta ce comenta. Era atletism, era biatlon, că tăiau ăia copacii, că erau ăia cu pietroaiele în mână, că și aia cu cel mai mare pietroi din lume erau tot ale lui. Deci toate astea le comenta el. Deci nu avea nicio importanță chestiunea că e bine, că e rău. Și-ar mai fi făcut încă 100, dar din păcate ziua n-avea decât 24 de ore și pentru el. Dacă ar fi avut 36 de ore, mai făcea încă 100 de joburi. Riscul, ți-am spus, este ăsta. Să nu încerci să te pricepi chiar la toate. Publicitate, doamnelor și domnilor, că am discutat destul despre tembeliziunea publică, dar mie mi-a plăcut cel mai mult și mai mult poanta. Dacă strigi mamă, fața instituției ies la geam 30-40 de doamne. Fim serioși. Totuși, ce despre italieni? Se întreba lumea la începutul sezonului competițional, domne, cu cine se va lupta Inter pentru titlu? E, uite că s-a luptat cu Roma. Nu știu câți au reușit, au anticipat chestiunea asta. Eu unul nu, recunosc, dar Roma este pe primul loc în momentul ăsta, un punct mai mult decât Inter. Mirko Vucinic, vorba aceea să trăiască. Ai văzut ce gol a dat Mirko Vucinic? Da. 1-0 pentru Roma. Doamne, cu goluri din astea puteți să câștigați și Liga Campionilor la anul, dacă aveți norocul ăsta.
Da. Bravo vouă, nu o să jucați chiar cu Atalanta în fiecare etapă. Mie că nu rezistă Roma până la final. Mai sunt etape destul de multe, nu știu, vreo 6. Și în Italia cam ca peste tot. Oricum e foarte bine pentru ei și locul 2. Da, locul 2 sau 3 e tot aia că da. Duce direct în Liga Campionilor. Sigur, spre deosebire de Juventus sau de Liverpool. Cine știe, poate de Lyon sau de Bordeaux, dacă avem un pic de noroc. Aceste echipe nu vor participa în Liga Campionilor la anul. Roma, în schimb, e aproape sigur că va juca în Champions League. Inter, vă spuneam, pe locul 2, apoi Milan pe 3 cu 64 de puncte. Prost a mers Milanul, dar cu așa antrenor nu-i de mirare. Apoi Palermo pe 4, după aia Sampdoria și în fine abia pe 6 Juventus. Fraților, Fiorentina. Da, dar Juventus are, are program greu. Acum, etapa viitoare, am înțeles că joacă, nu știu, ori cu Inter, ori cu Roma. Are cu una din astea două, am văzut undeva programul. Deci, o așteaptă vremuri grele. Nu e Juventus, nu e nici de locul pe care îl ocupă acum, stai liniștit. Livorno retrogradată, Siena nu se simte foarte bine, este pe penultimul loc cu doar 29 de puncte. Atalanta, Bologna sunt și ele acolo, la retrogradare în zona aia. Lazio, din păcate, bucuria pentru fanii celor de la AS Roma nu va fi completă, pentru că Lazio pare să scape totuși de Serie B la anul. Dar să vedem. Știi cum este, fii atent, vine Lazio cu Roma. Da, eu zic că bate AS Roma în meciul ăsta. Fii atent, e Lazio, Roma și Juventus-Inter. Juventus-Inter, îmi pare rău. Atunci pentru ei vor pierde și locul 6. Să vezi tu, Napoli, dacă, să vezi tu dacă nu îi se va trage lumiri cu Vucinici de la meciul cu Lazio. Îi bate Lazio, probabil, asta sau fac culmea. Și egal, e destul. Și trece iarăși Inter prima. Nu că i-am dorit asta prietenului nostru, Mircu Vucinici, omul nostru. Da, asta e viața. E greu să te bați cu mastodonți din ăștia. Nu știu dacă va ține. Deci fii atent care e programul Romei. Deci are în deplasare cu Lazio. Are acasă cu Sampdoria, meci greu, și Sampdoria, echipă bună sezonul ăsta, se bate la un loc de Liga Campionilor. După aia un deplasare la Parma, dificil. Au acasă cu Cagliari, hoți și Cagliari, greu de bătut, și în ultima etapă vor face un blat, probabil, la Chievo. Da, în ultima etapă blătuiește toată lumea în Italia. Inter are așa, acasă cu Juve, calcă în picioare, literalmente. Tot acasă cu Atalanta, deci două la rând acasă, meci în deplasare la Lazio, acasă cu Chievo și blatul de la Siena din ultima etapă. Deci Inter are program mai bun. Program mai bun, așa că o prima șansă. Napoli cu cine joacă în etapa următoare? Nu știu, dar Napoli nu mai e în cărți pentru... Păi nu, dar putea să fie în cărți pentru locul 6 și Juventus să termine pe 7. Acolo da, la asta da. Va poate chiar pe 8. La Ligă nu-i mai văd în cărți. Au avut acasă meciul în mână cu Parma și l-au pierdut. Sâmbătă sau când s-a jucat. Nu, au jucat cu Cagliari sâmbătă. Da, atunci au pierdut cu Parma etapa trecută. Da. Nu știu, au avut un... Au câștigat foarte greu și cu Cagliari. Au avut 2-0 cu Parma sau așa ceva, acasă, și au pierdut 2-3. Etapa trecută înseamnă că a fost. Cam asta ar fi situațiunea în Italia. În Spania nu știu dacă mai rău să discutăm. Acolo campionatul se joacă între primele două clasate. Da, e un campionat slab, să știi. Anul ăsta a fost un campionat slab în Spania. În orice caz, prost meciul, foarte slab, da. El Clasico, Real Madrid cu Barça, păi numai Barcelona a fost pe teren în meciul ăsta, cei de la Real Madrid nimic. Păi și până la urmă l-am văzut pe băiatul ăsta, pe Pellegrini, apărând în ultima instanță, tot la Raul Gonzalez. Păi de ce ați mai cheltuit, măi, oameni buni, atâția bani? Atâtea sute, cred că valorează 1 miliard de euro echipa lui Real Madrid. De ce ați cheltuit atâția bani dacă tot pe el vă bazați în momentele grele? Până la urmă, în afară de Zidane, Raul Gonzalez a fost peste toate vedetele cumpărate de Real Madrid în ultimii 10 ani. Deci un om din curtea lor, crescut acolo la ei, poate că ar trebui să schimbe un picuț politica managerială cei de la Real Madrid. Barça a jucat excelent meciul, au dat 2 goluri, după care s-au liniștit, au pasat, nici nu prea au văzut mingea, gazdele, așa că vor câștiga pe merit, ca
campionatul în cel din urmă, pentru că astea sunt meciurile care contează, pe Nou Camp și pe Santiago Bernabeu, El Clasico. Le câștigi pe astea sau faci un egal și câștigi al doilea meci, e suficient. Barça de altfel are șanse să câștige și Champions League pentru a doua oară consecutiv. În ultimii 2 ani se pare că sunt totuși cea mai bună echipă din Liga Campionilor, iar umilința ar fi și mai mare pentru Real Madrid, finala jucându-se, disputându-se chiar pe Santiago Bernabeu. Am spus noi cu aproape un an în urmă ce ar fi să câștige Barça pe Santiago Bernabeu și e posibil să se întâmple. Nu, asta totuși cu, sigur, o steluță mică punem acolo sus, dacă e de acord și Bayern München. Da, că sigur că atunci când întâlnești cu Bayern München poți să joci și acasă la maică-ta în sufragerie, că nu, e, nu ești sigur de nimic. Deci atât aș avea cu amendamentul ăsta. Dacă și Bayern München va fi convinsă, pentru că dacă nu, sigur că dacă joacă finala cu Lyon, nu niciun fel de problemă. Da, dacă joacă cu Bayern München, un pic și aș ruga să fie atenți, un pic. Îl avem în studio și pe colegul nostru Florin Chivulete, care se pregătește de comitetul de urgență. Urmează de la ora 15 și un pic, pentru că avem totuși pauza de știri. Chiar vreau să vă spun, domnilor, ieri zicea Marius Lăcătuș că toată lumea pariază pe Barça pentru câștigarea Ligii Campionilor. El îi vede pe aia de la Bayern München. Totuși. Despre cine e vorba? Despre mine? Bună ziua, stimați ascultători. Nu, sub nicio formă nu îi văd pe cei de la Bayern München. Joacă cineva cu Steaua, dar nu știu cine. Ligii Campionilor, pentru că așa este normal. Sunt partide cât se poate de dificile și o să vedem în funcție de cum se prezintă. După cum a arătat meciul cu Real Madrid, probabil că Barcelona este principala candidată pentru câștigarea ligii, dar știm cu toții că pot fi și surprize în această competiție. Ar fi excepțional pentru Joan Laporta, în primul rând, să se întâmple chestiunea asta. Omul cu proiectul, dar el n-are proiecte tip Marian Iancu. Marian Iancu doar vorbește despre proiecte, că rezultatele nu se văd. Ba da, la TAS se vor vedea. Da, vorba ta, să vedem la TAS. Joan Laporta a promis de când a venit că va câștiga în perioada mandatului, acum e la al doilea sau la al treilea, nu mai știu, la al câtelea, că va cuceri de cel puțin două ori Liga Campionilor. Omul, deci odată mai mult decât ce a propus Dumitru Sechelariu. Nu e mare lucru. Acum, Florine, puteai să zici tu că o să câștige Manchester United Liga Campionilor ca să mă mai bine discuți pe mine. E bine să spun într-o emisiune de pariuri. Da. Da, la emisiunea de pariuri. Da, pariați pe Manchester United. Ce ai jucat din Ligue 2 weekendul ăsta? N-am jucat nimic, o să joc în această seară pe mâna lui Gengam. Domnule, mare de tot sunt. Mare de tot. Vineri, ai pronosticat vineri? Fii atent. Vineri, fiind strâns cu ușa de Cristina Nistor, care intrase, stătea călare pe mine, o țineam în cârcă, că vrea să intre la știri cu 8 minute mai devreme, nemai având ce să fac, am început să vorbesc de Liga 2, doar așa s-o da jos din spatele meu. Și am luat un singur meci. Nîmes Clermont Foot. Da? Unde Nîmes a alergat după promovare cu picioarele la gură, cum să fugea în copilăria lui Ion Creangă, și Clermont Foot, echipă de mijlocul clasamentului, Dorian Cot, un fel de FC Brașov. Și am mers pe ideea că nu pierde Clermont Foot la Nîmes. Asta a fost pontul meu. Așa, ce s-a întâmplat? 0-1. Bun, și seara asta Gengam ce poate să facă? Poate să piardă? Nu cred, pentru că Gengam are nevoie măcar de un punct să iasă din zona retrogradării. Să nu uităm asta. Nantes, e adevărat că e în formă bună, n-a mai pierdut de vreo 3-4 meciuri și culmea, dacă bate, ai văzut ce se întâmplă, vine la 5 puncte de promovare, deși ei sunt pe locul 12 sau 13, dar e foarte strâns acolo. E strâns, da, într-adevăr, dar la 5 puncte e foarte mult, sunt două meciuri și cred că e foarte greu anul ăsta ca Nantes să se gândească la promovare. Nu știu, să gândește, dar vreau să spun așa, teorie. Că, domnule, de când a venit Baptiste Gentil, ăsta corsican de origine... Am ascultat și nu celor de la Barcelona, pe ăsta sigur l-am nimerit. Și a propus reconstrucția echipei pentru sezonul viitor. Numai că uite că dintr-una ar putea să sară într-alta. Ia să mai câștige vreo 3 meciuri la rând, să vezi că...
Da, eu cred într-o victorie a lui Gengamp în seara asta, chiar dacă X-ul în fiecare zi de luni a fost semnul de bază la francezi. Da, eu merg pe X în seara asta, dar asta nu e un pronostic pe care îl fac. Pronosticul meu a fost ăla, fraților, cei care au ascultat. Bun pronostic. Nîmes nu câștigă cu Clermont. Cum vezi asta prin ziare, știi? Juventus Cezena, Pontul redacție, Milan Catania. Milan Catania, 2-2. Da, nu de astea de redacția. Barcelona Gijón, pronosticul redacției, 1. Și iată cum am calculat-o noi. Nu, tată, eu v-am dat atâta. Nîmes, Clermont, Foot, X2. Bun, asta. Bun rezultat. Noi oricum astăzi vom avea la comitetul de urgență doi invitați, pe fostul fundaș de fier al sportului studențesc Bruno Grigore de la ora 17, va fi și fostul arbitru Gheorghe Moise cu un caz de ilegalitate strigător la cer după ora 18. Până una alta, atât eu cât și Marius Mitran vom fi în direct cu dumneavoastră, stimați ascultători, după ora 15. Iar noi vom ieși din direct pentru că urmează pauza de știri. Audiție plăcută în continuare, stimați contribuabili, numai bine!